Ce-mi doresc eu de la politicieni? Să nu mai fie politicieni, să fie oameni. Să nu uite că au ajuns în Parlament prin speranța oamenilor să ne reprezinte cu profesionalism și onestitate. Și oricât de greu ar fi, un sfat de la mine, nu există, nu se poate. Ați văzut un film despre încredere și voință, iar acum voința iese din film și vine în fața dumneavoastră candidatul ARD de București, Iulian Crăciun. La tot pasul în viață m-am lovit de cuvântul nu. Nu se poate. Să vă dau câteva exemple. Mamei mele i-au spus doctorii, nu va trăi. Ba chiar unul mai bine voitor i-a sugerat într-o iarnă să deschide geamul după ce îmi face o baie fierbinte și problema se rezolvă. Cam 2-3 zile. Prima învățătoare mi-a zis, nu ai ce căuta într-o școală normală, deoarece ești altfel. Mulți oameni mi-au spus, nu ai nicio șansă în viață. În unele restaurante mi s-a spus, nu puteți intra, deranjați clienții. Mulți angajatori, după ce treceam toate testele și erau încântați să mă aibă ca și angajat, în momentul în care mă vedeau, se schimbau la față și îmi spuneau, pare rău, dar postul s-a ocupat. Prea mult nu, nu se poate. Dar am ales să-l ignor. Am ales să spun da, da, se poate. Da, pot să fac tot ce îmi doresc. Este greu, dar alternativa este dezastruoasă. Voi fi eu motorizat, dar nu am scaun rulant la cap. Și atâta timp cât pot gândi, o soluție există, întotdeauna. Trebuie doar să visezi. Trebuie să închizi ochii și să începi să visezi. În momentul în care închizi ochii și visezi, ești tu cel adevărat, nu cel ce ți se spune că ești. Visele nu sunt doar pentru cei talentați, sunt pentru cei care îndrăznesc să viseze. Este important să ai un vis, să ai o menire. Menirea mea în viață este să-i ajut pe alții. Am ajutat mii de oameni, vreau să ajut milioane de oameni. De asta candidez.